Stresul și emoțiile negative impactează puternic echilibrul hormonal feminin. Și astfel tu, ca femeie, ajungi să te confrunți cu fibroame, polip, endometrioză, chiar cancer. Și într-o primă fază vrei să rezolvi doar simptomele. Iei calmante pentru dureri, dar vezi că de la un moment dat ele nu mai au efect. Îți propui să ai răbdare și să ignori durerile, dar nici asta nu este o soluție. Este momentul să faci ceva diferit. Este momentul să înțelegi ce se petrece în corpul tău și să acționezi direct de la cauză. Este momentul să primești răspunsurile la toate întrebările tale și să ai parte de soluții blânde, dar în același timp eficiente. Așa că te invit la workshop-ul online dedicat menținerii sănătății uterului prin metode naturale, în care o să-ți explic exact cum funcționează uterul tău, care sunt mesajele pe care ți le transmite prin dureri și prin dezechilibrele din corp și care sunt metodele naturale prin care tu poți să-ți recapeți sănătatea genitală. Te aștept așadar sâmbătă 24 mai 2025 la ora 10 pe Zoom. Ai linkul de înscriere în primul comentariu sau în bio.